duminică 6 septembrie 2026. Freestyle Amical X, un concurs original unde avansații pot fi învinși de începători prin excepționala organizare pe sectoare alternative. Concursul de pe lacul Boteniunu, unde poate participa orice fel de pescar îndrăgostit de pescuit. O competiție unde premiile podiumului sunt egale, cu surprize mari oferite la tombolele sponsorilor și la tombola învinsului. Freestyle Amical X, un concurs în stil liber, un meci cu două bețe tip feeder sau crap sau 1+1, organizat pe standuri duble cu un singur cârlic pe linie. Se oferă și partidă gratuită de antrenament. Taxă de participare 360 de lei. Înscrie-te acum pe WhatsApp în această competiție. Există și opțiunea unui însoțitor dacă ești începător sau dacă vrei să fii asistat. Freestyle Amical X. Hai la concurs!